Și începe? Da, dacă se poate. Hai, vă spui când... Aici? Aici? Așa e bine? Stimați colegi, bună dimineața! Vă mulțumim! Ne bucurăm să vă avem iarăși laboratorul de la Academiei Studii Economice. Noi reluăm ciclul nostru de masterclass-uri și pe această cale neapărat vreau să menționez, să mulțumesc companiei Metro Cash & Carry, care este existent și vine cu idei și cu propuneri, dar noi suntem bucuroși să sprijinim aceste inițiative. Bineînțeles că această activitate are loc și cu suportul Fundației Electrice de Valdunețer, îți cunoașteți, să mă ajutați cu dumneavoastră să nu proiect concept, și Asociația Educației pentru Dezvoltare. Tot un partener de nădejde este și Comitetul Sectorial în comerț, turism și catering, hotelieri, tare lung. Eu de numire lucru. Este șef meu în gastronomie. Și, bineînțeles, că acest ciclu de activități are loc sub patronajul Ministerului Culturii și Cercetării, care se apropie de parcurs. Dar am zis să începem, să nu reținem, pentru că avem un pic de lucru. După cât am menționat, am reluat ciclul de masterclass-uri și preconizăm cu 3-4 masterclass-uri de diferite subiecte. Subiectul zilei de astăzi este România în farfurie, ori este un subiect absolut neexplorat de noi și noi ne bucurăm foarte, foarte mult și l-am pescuit foarte mult pe Vasile, pe care este originar din Ardeal. Și o să ne demonstreze astăzi câte ceva din bucătăria ardelenească, Maramureș, Fusion, nu știu, România. Nu sunt rețete sofisticate, dar este ceva specific în zonii din care vine Vasile. Vasile o să fie asistat astăzi de Adrian. Adrian este absolvent de la Universitatea Tehnică a Moldovei. Așa că aveți doi profesori astăzi buni, interesanți. Vasile, îți dau cuvântul dacă vrei. Da, bună ziua! Mă bucur să ne vedem sănătoși și împreună, după o perioadă așa de lungă în care toată lumea a fost închisă, să spunem așa. De acum încolo putem să ne delectăm și de tot ce ne oferă viața. Mă bucur să vă cunosc, sper că până la sfârșitul masterclass-ului să vă cunosc pe fiecare în parte. Eu sunt Ardelean Vasile Bogdan, sunt căsătorit în Republica Moldova de 5 ani de zile. Am lucrat în mai multe restaurante din Chișinău, dar vasta mea experiență este făcută și în afara țării. Astăzi o să vreau, în scurte cuvinte, pe urmă o să avem timp mai mult să povestim, să gătim un pic românește și să vorbim despre diversificare în gastronomie și să vedem că sunt foarte multe asemănări între noi, popoare și peste tot, prin ajutorul bucătăriei. Să nu lungim vorba, sper să fie toată lumea delectată. Eu am să vorbesc cât de tare, dacă cineva nu o să înțeleagă, să mă opriți, ca la sfârșitul acestei masterclass să plecăm fiecare cu câte ceva. Eu de la dumneavoastră cu experiența voastră și la fel dumneavoastră cu noi rețete și poate o să le puneți cândva în practică. Și viitorilor elevi care dumneavoastră o să-i aveți la cursuri de acum înainte. Da, o să aplici cu siguranță pentru că este un subiect foarte interesant și în curriculum este bucătăria internațională, ori România oricum este foarte aproape de bucătăria noastră și vreau să vă rog să pregătim cu grijă, cu dragoste pentru că urmă să mâncați chichescă. Așa că spor la muncă! Mulțumim încă o dată partenerilor și Alina, te rog cum vă vrei să zici ceva. Eu mă numesc Alina Dușceac, noi am început proiectul ăsta anul trecut. A fost cu succes, am colectat de la voi, de la o parte din profesori care au fost, am făcut niște sondaje. Avem o notă la sondaj aproape de nota 10, deci evaluarea acestui masterclass, ceea ce ne bucură, înseamnă că suntem pe drumul corect și facem ceea ce trebuie. O să le continuăm și mai departe, din cauza pandemiei am mai stagnat, dar ele sunt preconizate, se vor face. Ne bucurăm de fiecare dată să vă vedem. Astăzi trebuie să fiți elevi
Da, în fiecare zi sunteți profesori, astăzi o să fiți elevi și cum le spuneți dumneavoastră elevilor să fie activi, să pună întrebări, să încerce să nu le fie frică, la fel și dumneavoastră astăzi vă încurajăm asta să faceți. O să aveți mentori buni, așa că spor la treabă și ne auzim deja și ne vedem la sfârșit când degustăm tot ce ați pregătit. Da, succes! Mulțumim! Bun, spor la muncă! Spor la muncă. Da, mulțumim! Vă lăsăm și mâini bune! Andrei, Andrian, te rog, ajută-mă. Da. Dacă aveți prima oară întrebări referitor la meniu, mi s-a sugerat să fac un meniu de acum 2 ani de zile. L-am tot modificat, l-am schimbat, dar am ajuns la un consens. Am încercat să pun în meniul de față, de astăzi, anumite chestii care v-am spus care se aseamănă cu bucătăria moldovenească, dar într-o altă perspectivă, gătite altfel și cu alte ingrediente, să-i spunem așa. Deoarece, din punctul meu de vedere și toată experiența mea, toate popoarele se aseamănă în același lucru, doar că putem să tragem ceva să fie al nostru personal. Da? Gen mămăligă, sarmale, toată lumea spune că noi am pus coada la prună, oricare ar fi, că suntem moldoveni, că suntem români. Doar că sarmalele le găsim de aici până în Africa de Sud, sub alte forme, sub alte învârteală, sub alte ingrediente, nu cu neapărat cu varză, totul s-a adaptat conform regiunii a fiecărui popor în parte. La fel și în Grecia găsim sarmalele, la fel le găsim și în Turcia, doar că ele vor fi făcute în sos de roșii, nu în smântână, cum se face poate la mine în Maramureș. Da? Pentru că la ei e foarte cald și nu o să poate să aibă, să stea, în sensul acesta mă refer. Supele, la fel. Trebuie făcut o diferență între supe clare, între supe ciorbe, între borșuri sau supe creme. La fel, astăzi am gătit, eu anterior, pentru că nu aveam atât mult timp la dispoziție, un bulion de pui. Bulionul de pui, ca să vorbim, că cu el vom începe pentru că nu avem destule oale pentru toată lumea. Cu el vom începe ca să putem să trecem mai departe, să-l servim, îl punem în boluri ca să avem loc pentru oale să trecem mai departe. Am făcut un bulion simplu, ca așa, ca să ceapă, țelină, păstârnac, rădăcină de țelină, morcovi, sare, un pic de piper și avem nevoie ca tot timpul să iasă un bulion cum trebuie, oase. Am folosit gambele de pui pentru a putea lua și împărți la fiecare în parte. La foc domol, la fel ca și răciturile, nu cred că e ceva care nu se știe, exact ca și peste tot. Însă această supă la mine în zonă se mânca exact cum se mănâncă zeama aici în fiecare duminică. Oamenii nu aveau bani, găina e mai simplu de crescut, o are toată lumea și dintr-o găină puteai să hrănești toată familia ta. Se luau tot ce există, oase, fără piept și așa mai departe și se făcea stocul, restul se făcea o tocăniță și era mâncarea duminică pentru toată lumea. La mine în zonă sau în România este numită supă de găluște. De-aia am folosit și am luat ca să se bulverseze toată lumea. Gălușca o știm că este altceva. Alții o folosesc aici. La noi gălușca sau în dexul, dicționarul explicativ, este o formă sferică care poate să fie din carne sau poate să fie din legume sau alte crupe care se pot modela. La noi se folosește ori grișul, ori se folosesc tăieței în supa aceasta. Dar aș putea să zic, să trec mai departe, că nu este românesc, pentru că totul vine din Austro-Ungaria, care a influențat la fel supa și toate ingredientele. Acea supă se poate găsi și în ziua de astăzi în Austria sau în Germania, pur și simplu este o supă limpede care se pun găluștele în interior. Acum o să vezi dumneavoastră dexteritatea, eu am făcut bulionul, am pregătit legumele, am pus carnea, vom pune bulionul la fiert și dumneavoastră vă voi explica la fel împreună cu mine, cum vom face găluștele din gris. În Ungaria, Cehia, Slovacia și așa mai departe, se fac și găluște din făină, care este un adaos la alte preparate, gen gulaș,
care este specific unguresc, sau se pot folosi lângă o tocăniță. Nu avem în casă, de exemplu, făină, nu mai avem timp să facem pâine, pur și simplu să fac găluștele din făină, să fierb și avem direct în preparat ceva mai simplu, fără să ne complicăm. După care vom trece la următoarele preparate și vom vorbi. Dar acum o să vorbim expres de supă, ca să putem să ne facem un pic de loc. Eu am să servez supa, pentru că eu asta o să încerc să vă arăt acum, să ieșim un pic din cutia noastră. Out of the box, da, cum spune toată lumea. Știm că doar o supă se poate servi într-o farfurie, acolo să fie, că e strachină, că e înaltă, că e... Eu astăzi am să vă lăs pe dumneavoastră să vă serviți sau să vă aranjați, să vă tăiați legumele cum dumneavoastră credeți, fiecare cu fantezia lui. Însă eu am să vă arăt că același preparat putem să ridicăm, care este un preparat simplu, o simplă găină, putem să-l servim într-un restaurant sub o altă formă și prezentat altfel, care să atragă ochii și să fie cu care să, pe urmă, să putem să ne mândrim, la fel ca și zeama, să o prezentăm altfel. Și datul, pe urmă, o putem să zicem că este a noastră. Este specifică de aici. Eu nu sunt potrivă ca a tradiționalismului, ca să mă înțelegeți. Sunt un iubitor de tradiționalism, în sensul că inclusiv eu produc și afumături. Sunt la început de drum și afum exact cum s-a fumat acum 100 de ani la mine acasă. Păstrez sarea cu sare și piper și nimic altceva. Bun, eu am să mă mut în partea asta lantă și să începem. O să vă rog să vă puneți bulionul. Da, vă rog. Puneți-vă bulionul la fiert, că el este rece. Nu aveți bulion? Ia uite, este aici. Ia uite, este aici. Cine nu are bulion, mai spuneți, că doar ar trebui să fie. Ia uite, este aici. Este aici. Asta e malegă. Da, okay, puneți aici. Și acolo este golul. Hai, ajută. Între timp, până bulionul se va fierbe, tăiați legumele cum credeți dumneavoastră. Da, trebuie să stric ca să mă audă lumea, da? Până se fierbe bulionul, începe să tăiați legumele după fantezia dumneavoastră. Cubulețe, fidele, da. Ele au fost fierte și ele se servesc în supă separat, ca pe urmă doar să fie reîncălzite. Exact. Și dumneavoastră le tăiați sau puneți cât doriți sau cum vreți să fie aranjate. Merge? Le pune în sopă, să taie legumele și le pune în sopă când fiarbă. Nu, să fiarbă și să le aranjeze cum vor. Să le taie pentru farfurie. Exact, în farfurie. Nu aveți cuțit? Stai să văd unde mi le-am pus. Andreea, unde am pus cuțitele mele? Unde? Cuțitele, mă.
O să dau la doamnă. Unde le-am pus? Aici astea tale și în care. Aici. V-ați... Cu ce avem? Da, vă rog. Încă n-am ajuns, acum vă spun. Acum vă spun, am zis. Da, a, ok. Vă rog frumos să mă auziți acum am, pentru da, dacă începe să fiarbă bulionul, pentru că o să avem nevoie, de-aia v-am spus, să-l puneți la fier, pentru că gălușele va trebui să fie calde. Să dați la numărul 2 ca el să nu dea în clocot. După ce se încălzește, doar trebuie să meargă încet. Pentru găluște cele mai bune, eu țin minte când eram copil mic, se punea ou întreg și griș. Bunicile mele îmi spuneau că atât îl bați și îl torni în ploaie până treci cu furculița și să rămână dungile. Da? Să rămână striațiile de la furculiță. Eu am crescut, da. Da, dar eu am crescut și am învățat alte chestii și am ajuns că dacă cântăresc un ou, avem cântare acum, cât ou am, greutatea lui, atâta griji pun. Și atunci o să iasă tot timpul perfecte, fără să fie tari, fără... Însă chiar și fierberea va trebui să nu fie foarte rapidă, pentru că dacă este foarte repede, se va face pe din afară și înăuntru va fi ca piatra. Dar, cum v-am spus... Puteți să faceți acasă sau la școală ca să vedeți cât înseamnă 60 de grame, cât are un ou de obicei în ziua de astăzi, câte linguri de griș intră. Și atunci nu va trebui să mai folosiți doar o dată cântarul, că după aia vă rămâne, știu că trebuie să folosesc două sau trei linguri sau două linguri și jumătate. Și rețeta este de fiecare dată. Niciodată nu o să dați greș. Așa că de desubt aveți, eu am încercat să pun la fiecare, luați-vă rog boluri. Bolurile de desubt și spargi. Ce? Da, să se pregătească că trebuie să steie un pic. Eu deja v-am cântărit grișul 60 de grame cu fiecare ou. Câte vreți dumneavoastră, eu am pus acolo să fie, să nu fie problemă. Bolurile de supă, de desubt le aveți aici, ce am găsit, aia am pus. Am pus de desubt. Ele, nu. Aici nu, da? Nu, nu, nu. Dacă vreți un pic de ulei. Sare aveți. Da. Sare, piper. Dacă puneți sare, pe urmă o să se săreze prea tare, pentru că deja bulionul are gust și el fierbând acolo înăuntru, el o să prindă același gust. Un pic de ulei, dacă vreți să puneți, puneți un pic de ulei. După ce îl bateți bine ouul, adăugați grișul și îl lăsați deoparte. Pentru că grișul are nevoie să se umfle un pic. Da, vă rog, un ou. Mai sunt ouă, ce să vă dau? Ulei aveți pe masă. Ulei, sare, aveți totul aici pe masă. Nu, este bulion. Da. Acolo la mine fierbe. Nu trebuie pentru că aveți deja bulionul cu gust. Dacă faceți găluște pentru un alt preparat, atunci da, puneți sare. Dar acum dacă puneți într-o supă care el deja are condimentată, el își va lua de acolo sare și să nu faceți prea sărat. Tot. Ce? Da, mă. Tot grișul care vi l-am lăsat, acolo e 60 de grame. Ouul care l-aveți și grișul din pahar tot trebuie pus. Pentru că
Eu, da, pentru că eu l-am cântărit deja. Vi le-am pregătit ca să fie sare, nu punem pentru că avem deja bulion cu gust. Tot grișul care îl aveți acolo puteți să-l puneți pentru că este 60 de grame. Eu de vi l-am cântărit înainte ca să fie sigur pentru fiecare. După ce îl frecăm bine, îl lăsăm un pic deoparte cât să se umfle, ca să se umfle grișul. Da? Nu, puteți să turnați și mai repede, că nu se face cu o culoare. Atât. Nu. Uitați, nu se face nici o cupoloașă. Și îl lăsați deoparte, da? La tine fierbe? Da, de la 2. La mine ajunge. Da? Îl lăsați deoparte că să se umfle un pic. Da, lăsați să se umfle un pic și între timp. Da, și lăsați deoparte că el acum să-și tragă umezeala din albuș. Nu? Pentru cu cât stă mai mult, cu atâta el se întărește să umflă. Vă lăsați deoparte un pic de omol, vă lăsați supa, da, la 2, și pe urmă eu o să vă dau acum la fiecare două lingurițe mici. Exact. Luați vă rog câte două lingurițe mici ca să puteți modela. După ce lăsați un pic să se umfle, da? Grișul, între timp faceți legumele, vi le puneți în farfurie, pentru că ele, automat când o să turnați supa, el o să se reîncălzească, se rehidratează legumele, deci fiind tăiate cubulețe mici. Zi, te rog. Dacă tu vrei, cum vrei. Dacă vrei bucată mare, să o legi. Vrei să o legi bucată mică, mică, cum vrei tu. Lăsați la latitudinea și fantezia dumneavoastră. Mă întreba dacă... Da, îl lăsați să se umfle. Pentru că și eu, cu cât stă, el cu atâta el se întărește. Carnea cum vreți. Cubulețe, mare. Cum vreți dumneavoastră. Cum vi-l la îndemână. Dacă întreabă carnea, acolo s-o taie. Cum vor ei? Mică, groasă, măruntă, rotundă? Da, eu am vrut să fie amele rotunde, dar n-am găsit. Asta este. O să dai cuiva care termină și are curat tocătorul să taie pătrunjel ca să dea la toată lumea. Cine? Da. Se dau bun. Da, bun. Thank you.
Vasile, ce mărar poți să dai? Farfuriile, cele de, de carton, da, alea le-am primit, alea le dăm mai departe. Da. Mărar și pătrunjel. Cred că la toată lumea s-a încălzit bulionul, da? Da, da, da. Ok. Deja dacă puteți să vedeți, au trecut cam 3-4 minute la fiecare. Dacă întoarcem bolul, nu se întâmplă nimica și nu mai are aceeași formă lichidă ca la început, da? El cu cât stă mai mult, cu atât el va trage mai tare. Acum, cu ajutorul acelor două lingurițe care vi le-am dat, o să încercăm să facem sfere. Cum facem sferele? O luăm și o udăm cu ajutorul bulionului, de exemplu la noi, da? Și vom lua, cu cât vom face mai mari, sau dacă luăm o lingură de supă, așa de mari o să iasă găluștele, pentru că ele își dublează sau își triplează volumul la fierbere. Cu cât le facem mai mici și mai drăguțe, să spunem, poate o să fie cât mai multe în oala noastră. Adică la 120 de grame amândouă ou cu grișul, o să ne iasă undeva aproape la vreo 15 găluște. Adică sunt destule pentru bulionul care l-am făcut noi. Luați vă rog cu cealaltă lingură și pur și simplu o să luăm și cu ajutorul tot udă să fie, le coborâm în supă, da? Încercăm fiecare să vadă. Și continuați până terminați grișul, da? Le luați și le turnați. Aici este cam încet, o să fie, da? La doi. Cât să nu clocotească prea tare. A reușit toată lumea să introducă măcar una sau două? Au reușit să introducă, Andrian? Au reușit să-și pună toți găluștii în supă? Nu, ia vezi. 1, 2, acolo. Da, m-am pus, m-am scolatat-o mai încet. Da. Important e să fie lingura udă ca să poată să alunece grișul, nu neapărat să fie fierbinte. Să poate folosi cu apă rece lângă noi, doar că să udăm lingura ca să nu să alunece grișul. Acum eu o să vă spun un secret care m-au învățat alți bucătari ca să iasă găluștele pufoase. Ei spunea, acum le speriem. După ce terminăm, adică după ce terminăm de pus tot, vedem că el încă clocotește, chiar dacă e la numărul 2. Se adaugă aproape 2-3 lingurițe de apă rece deodată, pentru a opri dintr-o dată procesul de fierbere. Și el automat stă, dar se umflă.
facem chestia asta cel puțin o dată, de două sau de trei ori, depinde de cantitatea care o avem, în timpul fierberii. Cel mai indicat ar fi acasă să punem și capacul pe găluște. După vreo 5 minute le întoarcem invers, găluștele, pentru că ele au tendința să se ridice la suprafață. Le întoarcem invers, dar facem același lucru, le speriem, aruncăm un pic de apă rece. Se primește la fiecare? Acum se înceapă pierde apă, apoi dăm rădoi. Nu trebuie să vă chinuiți așa de mult. Așa, așa o să stați o veșniție. Pur și simplu, pur și simplu una, e important să fie udă lingurița. Și încercați să faceți procesul să le speriați după ce... Da, da, da. Se primește? Găluștele să fierb până se fac ele singure. Asta nicio n-am... Nu, asta ziceam. Dacă este una mică, are alt timp de fierbere. Dacă este mai mare, nu, nu. Care e ideea cu întorsul? Întors, ele după 5 minute, pentru că se ridică doar pe o parte la suprafață, e bine să dăm o dată cu lingura ca să se întoarcă și invers. Dar important e procesul să fie pufoase și să rămână și în interior, să fie speriate. Adică să oprim fierberea. Și cel mai important ar fi să fie cu capac. Cine are capac acolo de desubt, da, da, da. Și încă un lucru foarte important. La găluște, un lucru foarte important este dacă găsiți să luați griș mășcat, ceea ce este foarte greu de găsit în Republica Moldova, nu știu de ce, pentru că nu se folosește în primul rând doar ca mancă dimineața. Odată fiind grișul mai mășcat, el va avea mai multe bule de aer când va fierbe și, ele, da, și găluștele vor fi mai mari. Fiind așa mici, de-aia le ajutăm și aruncăm un pic de apă, puneți un pic de apă rece. A spus de trei ori. Dacă credeți că găluștele dumneavoastră au între 5 și 7 minute de când fierb, deja puteți să luați una să încercați și vedeți ce se întâmplă. Nu este nimic crud acolo, că deja s-au gătit. Luați doar una și încercați una ca să vedeți cum este în interior, ca să vă dați seama cât timp trebuie să fiarbă. La ceea ce m-a întrebat acum, puteți, dacă credeți că au fiert vreo 5 minute, 7, luați și vedeți, ca să vedeți consistența pe interior a găluștii, să vedeți cât s-a fiert. Și eu fac, după atâția ani, încă experimentez, că n-am de unde să știu când e. Ați gustat să vedeți? Gustați și vedeți, să vedeți unde a ajuns timpul de gătire al lui. Începe să se facă moale, până în centru mai trebuie să mai stea. Ele oricum, după ce veți opri focul acasă sau la școală, ele încă se vor găti, pentru că dintr-o dată de la 100 de grade până va ajunge la 70 când se răcește,
ele tot timpul se vor găti. Și trebuie să o gustați ca să vă dați seama, să vedeți cât este de pufoasă sau nu. Nu o să întoarcă invers, Aki. Încercați să și le gustați, să vedeți unde ați ajuns cu ele. Dar undeva după vreo 5-7 minute de fierbere, că totuși trebuie un pic de fierbere. Între timp aici, între timp colegele dumneavoastră au tăiat mărar și pătrunjel, care puteți să-l luați pe urmă să un plus de savoare pentru asta, să o turnați la sfârșit, să fie... Da, da, da. O să iau și eu două, trei felicele. Andrian, pornește cuptoarele. Dacă știi, dacă nu știi, îi cheamă pe cineva. Aveți vreo părere? Încep să se înmoaie, nu se înmoaie fiecare? Nu prea? Cam densă, nu? Da. Și de 3 ore am turnat apă. Luați-vă, aveți cumva un capac? Dați focul mai încet, am spus la 2 să-l dați, ca ele să nu fiarbă dintr-o dată tare. Și dacă aveți un capac, se puneți un capac deasupra. Dacă nu vă dau eu capacul meu. O farfurie, dacă nu vă dau capacul meu, stați-mă. Da? La 180. Poftiți. Nu lucrează acolo pe partea aia? Nu lucrează ambele. Poate vă mutați aici lângă mine. Dacă nu lucrează aia, pentru că o să aveți. Și asta este liber aici. Dați la 2, am spus, să nu fiarbă prea tare, pentru că dacă vor fierbe prea tare, pe urmă o să ziceți că în interior sunt, la numărul 2. A spus apă rece. Dacă vedeți că fierbe mai tare, n-are importanță. Și de 4 ori puteți spune, din cauza dacă cineva, știți cum se întâmplă în bucătărie, merge pe spate și dă focul mai tare, nimeni nu știe cine l-a dat. La dumneavoastră încep să fiarbă? Eu am ajuns deja să gust a doua gălușcă ca să-mi dau seama unde sunt eu cu fierberea. Pentru mine e ok. Polonic n-avem, nu? Este, nu știu. Da. Să știți că în România supa asta este numită de foarte multă lume și penicilina evreiască. De ce? Că aveam foarte mulți evrei și
era un remediu ca după operații, ca și în ziua de astăzi, după operații, răceli și așa mai departe, supele pline de colagen ajută pentru revitaminizarea organismului. Și au automat o supă făcută de găină, de casă, rață, gâscă, ea poate să fie orice carne care are oase, va fi plină de colagen. Și automat de aia era numită și la noi în spitale, în continuare se dă supă de tăiței pentru refacerea intestinală sau e o supă și ușoară, dar în același timp și revigorează. Și foarte multe lume îi spunea pelicinila evreiască. Cred că din motivul de revigorare, nu de... Ce răză? Veselie. Poți spune acșor, așa se numește. Ok. Eu n-am nevoie de... Păi nu știu câte te vin, că noi avem două cu pește și două cu legume. Intră toate patru. Ați reușit? Vi se primește? Este ok? Au început să fie ok? Sunteți ok? Se primește la fiecare? Au început să se umfle, să fie mai molicele? Da, da. Cam drânțuros. Drânțuros? La prima încercare tot timpul nu e... Spurlite. Nu e problemă. Da. Da, da, acum. Un pic cam tare. Așa o să și rămâne. Dar fierbe prea tare. Cum v-am spus. La 2 de când se pune. Dar cu apă rece de aia, poate se mai salvează. Și lăsați cu capacul și o să vedem. Dar e prima încercare, ați mai făcut? Nu, prima încercare. A, atunci ce sunteți supărate? Acasă o să faceți iar dacă o să vă placă și o să iasă. Important e... Următoarea dată când o să încercați, o să iasă. Eu v-am înțeles de-aia zic. Dacă e prima oară, nu. Aici nu luați notă. Nu luați notă. Eu nici nu vă dau notă. Am înțeles. Dar pe care am pus-o? Pune ulei peste legume. Aha. Și bagă-le la cuptor la 180. După aia vedem peștele, că trebuie fileta peștele. Vi s-au primit? S-au primit, dar încă așa, înăuntru încă sunt... Cam tărișoare. Semi. Opa, nu e nimic. Data viitoare. Data viitoare, dacă nu se primește, data viitoare. Mai dau un pic, da. Dar dumneavoastră s-au primit? Aproape. E bun. Nu mai ulei, da? Ulei, da. Eu o să pun... Eu mi-am prezentat farfuria mea, să-i spunem. Prezentată și aranjată altfel. Dar am folosit exact... Nimic altceva față de dumneavoastră. Ea poate să fie folosită ca o supă din 5 din 5 meniuri la restaurantele mari. Nu o să ne dea nimeni o strachină plină cu supă, că deja nu o să mai mâncăm peștele, nu mai mâncăm. Trebuie să ne și obișnuim cu echilibrarea în gramaje a farfuriilor tot timpul. Să fie echilibrat între proteină
și ceea ce înseamnă legume lângă. Că dacă o să punem prea mult, nu o să mai ajunge la felul al cincilea, pentru că de obicei acum restaurantele încep să servească seri gastronomice de vinuri, poate ați auzit, ca peste tot în Europa, și atunci încep cu un mic antreu, pe urmă continuă cu o supă, pe urmă continuă cu un alt fel, pe urmă cu pește, cu carne, între ele se dă un sorbet sau un desert rece care să răcorească organismul și după aia la sfârșit vine cu elementul principal, să zicem, felul de bază. Atunci dacă ar mânca o strachină întreagă, n-ar mai ajunge să... Și atunci undeva la 150 de grame cu tot cu carne, cu legume, cu trei găluști înăuntru, poate fi prezentată foarte frumos, diferit față de alte chestii. Avem legume, avem trei găluști, avem o bucată de carne înăuntru, este o supă care din 3-4 linguri se poate servi și să așteptăm următorul pas. Dacă mergem într-un restaurant tradițional, continuăm cu prezentarea mare, ca omul să fie sătul și să plece cu sufletul păcat. Între timp, dacă îl vedeți pe Andrian, ca să ne ajute mai repede, el va pune ardei, capia, roșii și ardei iuți la cuptor, că nu avem unde să-i prăjim, pentru a putea trece mai departe și să facem semi-preparate pentru saramura de pește. Normal, de ce v-am oprit, chestia asta se face pe grill și se face cu sare în România, peștele, crab, șalău, oricare ar fi. Eu am ales păstrăvă pentru că în zona mea de munte se mănâncă foarte multe păstrăvă. La mine trece la 5 km râul și este plin cu păstrăvă. Proaspăt, și atunci automat am combinat sudul României, unde este Dunărea, unde se mănâncă saramură, cu păstrăvul de la mine din zonă, dar iarăși o să lucrăm și o să vedeți ceva reinterpretat sau ajustat la alte modele. Fel principal, să-i spunem așa. Dar încă nu ajungem la el, doar că eu le-am pus ca să fie pregătite, că pe urmă... Nu. El se servește ca atare în restaurante tradiționale, cu mămăligă, lângă, și este cu bucată mare de pește. Și în interiorul ei are și legumele, care este consistență și este un fel principal, până la sfârșit. Acum, dacă ați reușit, vă rog frumos și dumneavoastră la fel să dacă încep să iasă găluștele, să vă aranjați farfuriile și să gustați. Eu v-am lăsat de desubt câte un bol de... Da, câte un bol, dacă aveți. V-a spus ai pus? Lasă-l să... După ce vă aranjați, după ce serviți, aș vrea ca fiecare echipă să-și curețe oala ca să putem trece la următorul preparat. Că de-aia am zis că începem cu supa, că altfel ne rămâneam în urmă. Următorul preparat la care o să trecem, că acum dumneavoastră nu gătiți, doar vă aranjați farfuria, vom face mămăligă. Dar am nevoie să fiți atenți la mine, să faceți o mămăligă un pic mai... Cred că toată lumea știe să facă mămăligă, da? Nu jignesc pe nimeni, doar întreb. Vom face o mămăligă, dar să o fie o mămăligă mai moale, pe care o putem să lucrăm cu ea. Adică nici să nu curgă ca și smântâna, dar o mămăligă în care să putem să o modelăm. Eu între timp să vă dau folie alimentară. De ce? Vreau să facem o ruladă din mămăligă la unul dintre preparate, o închideți la capete și pe urmă o băgăm direct în frigider sau în congelator, care să aibă șocul termic să se răcească, ca noi pe urmă să putem să o tăiem. Cu cealaltă parte de mămăligă care vă rămâne, vom face un preparat tradițional de la mine din Maramureș, se numește mămăligă în straturi. Da? În straturi înseamnă că vom alterna mămăligă cu alte ingrediente. La mine se mănâncă duminica la mic dejun așa ceva. Este un preparat foarte sățios și gras. De ce? Pentru că este făcut pe bază de afumătură, slănină și brânză de burduf. Știe cineva ce este brânza de burduf?
toată lumea știe ce e brânza de burduf. Brânza de burduf este un preparat din caș, cașul de oaie, care se face doar la stână, nu se face jos. El se duce la stână, după ce este gata cașul, el se trece ca și cum s-ar trece prin mașină de tocat, se sfărămițează și se pune în gen cum ar fi stomacul mielului, da, și se pune la noi, da, la fermentat. Este un caș îndelungat în fermentat. În alte zone din România, de exemplu la Sibiu, dacă o să mergeți, o zonă foarte bună de oierit, care se crește foarte mult miei, acolo ei păstrează în bărbânță, îi spunem noi. E făcut din scoarță de la stejar, e scobit în interior, e lăsat fundul, e pus în interior brânza de burduf și e lăsat acolo și ea va prinde un gust aparte. De obicei, la mine, în Maramureș, dacă nu are deasupra mucegai brânza de burduf, aia nu-i bună. Adică toată lumea ar zice, dar acum toată lumea, inclusiv și Moldova, este iubitoare de brânza Rockford, da? Brânza cu mucegai, la toate evenimentele, la anunț, ne pune și un brin, ne pune și o nucă și un un strugure și ne plac. Este penicilina, la fel și paracetamolul, în starea lui pură naturală. Acel mucegai care îl face brânza de burduf, țin minte de la bunicii mei, că ziceau când îi dorea capul, luau o lingură de mucegai de deasupra de la brânza de burduf și mergeam mai departe și nu îi dura și ajuta, nu îi dura capul. Cui nu-i place sau să nu se vadă în mâncare, pur și simplu să dădea deoparte un pic mucegaiul de deasupra și să lua ce aveau nevoie. Ca să vă dați seama despre ce vorbesc, în păhăruțe eu v-am pus, mi-am adus eu de acasă că n-am găsit așa. În păhăruțe este brânză de oi de desubt, însă deasupra eu v-am pus cât am putut și cât am avut eu acasă pentru fiecare să simtă brânza de burduf. Noi o să luăm și o să facem în straturi, cum v-am spus. Vedeți că aveți cârnați, slănină acolo. O să vă rog, după ce terminați, de-aia vă zic, un membru al echipei să toace slănină și cârnați ca să putem să-i prăjim și celălalt să poată să spele olica în care s-a făcut supa. După ce serviți, asta mă refer, după ce vă serviți. Următorul proces. Dar încercați și vedeți că dumneavoastră știți fiecare unde a ajuns cu gătitul. Aia am zis că dacă credeți că ați ajuns unde acolo, începe să serviți. Da. Le puneți unde vreți dumneavoastră. Dacă le puneți acolo, dacă le puneți în farfurie, e tot una, pentru că ele fiind tăiate mărunt. Ce căutați? Nu știu nimic de asta. Da, vă rog. N-aveți cârnați acolo? O să vă dau de la mine de aici. Nu. Acum o să vă spun. Acum o să vă spun ce este acolo. Poftiți. Nu este chips din casfag, e făină. Din făină cu gust de usturoi. Încă vreau să vă zic încă o chestie la această supă. Eu de când eram mic copil, eu timpul făceam mușdei. Mușdei din usturoi. Și pur și simplu adăugam în interiorul acestei supe usturoi. Îi schimbă 180 de grade gustul la o supă simplă. Și acum doamna m-a întrebat că eu ce am pus de acolo ca decor. Eu pur și simplu am făcut acolo ieri un mușdei și am făcut un decor din făină, cantități. O să vi le spun dacă vrea cineva. Am făcut și alte culori și pentru desertul și o să vi le împart. Este pur și simplu făină, apă și ulei prăjită în tigaia. Da, e supă care eu am făcut-o. Puneți carne, puneți de tot ce și găloște și bulionul și se poate servi. Adică în sensul că și în restaurant se poate face același lucru. Se poate ține separat să nu se strice. Avem un bulion care îl ține în 3-4 zile, 5.
Pentru decorul, pentru decorul care eu l-am făcut acolo, aveți nevoie de 10 grame de făină, 40 de grame de ulei, 50 de grame de apă la fiecare porție care o faceți. Pe urmă, adăugați suc de roșii, suc de sfeclă, curry, ce vreți dumneavoastră. Eu v-am spus că eu am pus acolo mușdei de usturoi. În sensul că e ca o pâine prăjită, doar că are găurele și este decor. O să vedeți și decorul celelalte care le-am făcut. Se pot folosi la deserturi, inclusiv și la mâncare la care o să-l folosim noi. N-aveți ce să serviți sub pizza. Au fost o grămadă de boluri. Ia uitați, este un bol aici. Luați bolul ăsta și serviți-l. Da. Nu sunt fiecare, singurile mănâncă, așa? Da, nu, singurile mâncați. Ce? Asta, dar ce să facem? Asta e. Nu, eu n-am voie să vorbesc prea mult. Așa că transmite tu. Transmite tu mai departe. Da. Excursie întreagă. Unde? Și hai că deschide ușa așa, dă-i salutare. Când o să începe să tăiați cârnațul și kaiserul, vă rog să vă lăsați o bucată de kaiser care să rămână pentru sarmale, când o să facem sarmăluțele, da? O bucată de cârnați și o bucată de kaiser. Da, vă rog. Nu știu, să vă dăm, nu știu. Da? Da, cum să nu? Hai, eu fac prezentare la urmă. Nu aveți zice. Hai, prăjește ăla. Da, eu mi-am lăsat aici, în partea asta. Oameni,
studiu. Nu. Lăsați în mați ca să fie cum e, exact, cu natural. Nu, tăiați-le rondele. Celelalte o să vă rog să fie cubulețe ca să poată să prăjească mai repede și să lase un pic de untură. Pregătiți-vă una să se pregătească de mămăligă și una să pregătească cărnița. Cărnița toată? Cărnița o tăiați rondele, cârnați și asta vă rog să o tăiați cubulețe ca să se prăjească mai repede, să rămână un pic crocante și să lase untură. Cubulețe mici, mari, baby? Cubulețe. Îmi spun cubulețe așa cât unghia. Da. Cât unghia. E vorba ca să fie crocantă, aia era. Dar să vă lăsați o bucată, am spus, o bucată de cârnat și o felie de Kaiser care o să-l folosim la... Da, aici. Depinde câtă apă o să puneți dumneavoastră la fier. Nu, nu am pus apă, dar s-a fumit gel. Mămăliga, a fost expire la școală, da? Să tăiați asta acolo unde o să vi-l trimit acum pe Andrian. Asta tăiați rondele și cubulețe mici Kaiserul. Ca să putem să-l prăjim, să lăsăm un pic de untură care să punem peste mămăligă să fie mai bun. Vă lăsați o bucată de cârnat și o bucată de Kaiser ca să folosim la sarmale când o să facem. Ca să nu-l tăiați tot. Ce tăiați acum? Tăiați slăninuța, rondele din cârnați din amândouă felurile și... Câte o bucățică și o să mai rămâne, da? Da, vă lăsați cam așa. În jumătate. Da. Și o felie de caldă. Da. Și cantitate la... Nu, dar eu v-am pus aici pentru 10 persoane. Acum facem 200, aveți aici undeva la 260 de grame de mămăligă. Așa să trebuie să vă gândiți că să vă iasă din mămăliga dumneavoastră o ruladă cam așa, mică. Facem împreună, eu n-am avut boluri așa mari, chiar mi le-am pus, cum am reușit. Aici, cubulețe mici, aici rondele, da. Da, și Kaiserul tot cubulețe. Da. Asta vă spun, după ce îl pregătiți aici, dacă aveți o oală mai mare, lucrați, ajutați-vă un pic împreună, că dacă nu sunt oalele așa mici, faceți mămăligă aici, dați doamnei să facă o ruladă, faceți dumneavoastră o ruladă, vă lăsați mămăliga, ascultați-mă că acum, da, o să fie pe urmă. Și pe urmă faceți dumneavoastră mămăliga în straturi aici. Normal, mămăliga în straturi se face toată asta și se pune la cuptor ca să se gratineze. Și atunci, dacă aveți o oală mai mare, încercați să... Da, facem de dată. Acum o să vi-l trimit pe Andrian să vi le iei toate. Ce să facem? Nu e normal, dar e practic. Andrian, încearcă să strângi legumele, că e cam deranjat. Doamnă, întreabă cam cât a fost. La mămăligă? Care doamnă mă întreabă? La mămăligă, așa se face mămăliga, să vă gândiți, că se va ajungă de o ruladă, cam așa, ca să o puteți tăia, și pe urmă următorul, ca să putem să punem într-un bol, ca să facem mămăliga în straturi. Adică tot în aceeași oală, cum ar veni. Din câte vreți dumneavoastră, unii erau oale mai mari, erau mai puține, eu n-am știut, eu am pus acolo. Acolo există 130-140 de grame. Are însemna undeva la vreo 500 de mililitri de apă pentru... Vedeți și dumneavoastră de consistență. Nu. Dar avem două preparate de făcut.
Da, pune sare, un pic de sare. Trebuie o mămăligă mai moale. Mai moale ca să putem modela. Păi aia și am spus. Să nu fie mămăliga ca să întoarcem și să o tăiem coața, da? Între timp cineva poate să prăjească o persoană din două, una să facă mămăliga și una... Rondele și apoi păișoare? Nu, asta rondele. Lăsați-vă. Așa lăsați. Lăsați-vă o bucată pentru preparatul de la sarmale, am spus. Nu nimic. Și Kaiser la fel. Lăsați-vă o felie pentru plăninuța, o tăiați înăuntru. Acum plăninița. Da. Dar tot așa cu bulețe mici ca să se topească, să facă untură. Ca să nu folosim... Și măcare, pe ea moale? Ce? Mămăligă. Mămăliga oricum trebuie să rămână oala respectivă. Eu acum o să le tau pelicula. Da. Nu curățăm de piele. Odată prăjite ele devin crocante și nu. Pornește și la mine apa acolo. Și tu mi-ai luat bolul de aici cu telul. Unde mi-ai dus telul? Dacă este o castrolă mai mare, ia uitați, eu am aici una. Încercați să lucrați în echipă, dacă am spus acolo în spate. Dacă n-aveți oală, luați una și lucrați două echipe și faceți o mămăligă. Faceți una mai mare și vă împărțiți doar. Încercați să, dacă ce oale avem. Ai unghii mai bune ca mele? Gata, am reușit. Da. Mai. Fiți atenți un pic, este doar una de asta. După ce tăiați cărnurile, încearcă să iei legumele, să le dai farfuriile înapoi. Vă puneți cărnurile pe farfurii înapoi, ca să aveți loc de lucrat pe tocătoare. O să vă dați din mână în mână și trageți de două ori peste paletă, da? De două ori, ca să fiți sigură că nu se topește fiind prea fierbinte sau ăsta, da? Fiecare să-l dea pe urmă din mână în mână. M-ați auzit și aici? Vă faceți loc pe urmă pe fiecare tocător după ce tăiați și vă puneți și dați de două ori cu pelicula alimentară, de două ori. Două straturi ca să fim siguri că nu o să curgă sau nu o să se rupă, da. Să punem la mămăligă, o să vă dau la fiecare ca să se modeleze mai ușor. Eu am luat niște unt. O să puneți câte o nucă de unt. Eu la mămăligile mele, când le fac, eu tot timpul pun unt. Când o să faceți mămăliga, o să vă dau să puneți câte o bucățică de unt, ca să se poată modela mai bine. Când faceți mămăliga, însă aveți pe masă, dacă doriți, că dumneavoastră o să mâncați fiecare. Eu așa vă prezint preparatul.
Eu v-am pus în păhărele pastă de trufe, da? Nu știu dacă ați avut contact cu ea, cine nu are, e foarte puternic și ca gust și ca aromă. În interiorul mămăligei, cea moale, care eu o să fac ruladă, eu am să pun și pastă de trufe, ca să schimbăm un pic preparatul de saramură simplă cu alt gust. Dacă dumneavoastră vreți să puneți, puneți, ca să vedeți cum e o mămăligă ieșită din comun, dar asta, am spus, o folosesc doar pentru ruladă, nu pentru cea în straturi. Adică vedeți ce luați și cum luați sau o lăsați la urmă ca să puteți amesteca. Exact. Ne folosim de același preparat ca să nu facem de două ori și să avem timp. Că stăm prost cu timpul. Da, e ok. Cam cât? Mai lasă un 5 minute. Andrian, dar era... Unde e aceea de aluminiu? Dar v-a dispărut. Mi-a adus o parte, nu? Sigur mi-a dat. Nu mi-a dat. Ia du-te. Păi ce spun restul? Asta. Ce? Transpirat? Ia vezi acolo la mămăligă un pic. Și o să am nevoie de o tavă. Unde mi stă vile mele mici? Da. Nu, dă-i tare acum. Am pus eu. Numai am nevoie acolo, jos este un bol în care să-mi fac restul mămăligii eu. Ceva în care să poți amestec cu pasta de trufe. Ah.
să te rog untul, ca să taie fiecare unt, untul în frigider. Aici e cuțitul. Dați mai departe. Dați mai departe la fiecare. A început fiecare să facă mămăliga? Fiecare a început să facă mămăliga? E ok, da? Eu v-am dat-o din mână în mână. Da, eu nu știu, ia vedeți. Da, da. Ce căutați? Da, vă rog. Să mai pun un pic. Mai puneți un pic, ia uitați. Ea oricum se va începe să se răcească, da? Eu am pus deja pasta de trufe, da? Și cealaltă parte mi-a lăsat pasta de trufe, care o aveți și dumneavoastră acolo. Dacă doriți o puneți, dacă nu... După gust, da? Da. Pasta de trufe, care o aveți și dumneavoastră acolo. E normal așa sau mai ghidează? Mai puneți un pic, că nu o să puteți o mătălă. Mai vârtos? Mai vârtos de atâta. Da? Oricum, ia, când o scoateți, ia să vă rece. Da, aveți și dumneavoastră aici. Dacă vreți, puneți, dacă nu, nu. Trebuie să gustați, să vedeți dacă vă place. Dumneavoastră să mâncați la sfârșit. Da? Să fie asta pentru ruladă, mă refer, da? Să fie un pic. Să fie mai dens. Da. Să fie un pic ca să o puteți modela. Untul tot timpul va ajuta. Dacă nu va ajuns untul, mai este unt acolo. Pentru că ea se va deforma, da? Un pic. Dar ce i-a spus aici? Pasta de trufe de acolo. Care o aveți și dumneavoastră. Pentru ruladă. Dacă doriți, puneți. Dacă vă place, încercați. Și vedeți altfel. Da? N-are nimica. Dacă e în două, ea nu pățește nimic, da? O luați pur și simplu și o modelați cu mâna. Untul, cum v-am spus, ea va ajuta foarte mult. Da, ca să puteți să folosiți și pentru celălalt.
Pe ea se ferește deodată la, la când se va răci, la, la congelator sau unde o băgăm. O facem sub formă rotundă. O să o legăm la capete, ca pe urmă când se răcește până să facem noi următoarele preparate. Pasta de trufe. Doar atât. O mămăligă simplă și unt. Normal, și unt. Nu fac același lucru. Da. Nu, aici e doar mămăligă. Va fi pe post de garnitură. Nu. Nu, pe aici. Întrebați. Da? Dumneavoastră puteți, eu am făcut o rotundă. Dacă am avea acasă sau la școală, dacă ați avea o tavă sau formă, se poate pune în formă să fie pătrată, dreptunghiulară, înțelegeți? Dar după imaginație, acum neavând alte chestii, se poate lua, uitați, tava respectivă, dacă nu avem formă, să ia tava și pur și simplu se bate pe margini până ea devine sub formă pătrată. Nu ne interesează marginile, că marginile oricum o să pice după ce se sărăcească, dar e important ca să putem să o tăiem. Cum le faceți? Băgați-le, vă rog, direct la congelator ca să aibă șocul. Cum faceți rulada? Vă rog frumos să vă băgați direct la congelator ca să apuce să se întărească până facem noi alte. N-am pus absolut nimic. Untul va ajuta să nu se prindă și să nu se... Asta? Unt, și pasta... unt, așa. Nu. Untul în interiorul mămăligei. Cred că da. Și acum punem untul? Puneți unt ca să puteți să o modelați mai ușor și ea va fi mai ușor de scos de acolo și pasta de trufă. Dar vă luați de acolo, puneți aici și să faceți rulada ca să vă rămână și pentru mămăliga în straturi. Da, jumătate. Să vă puneți în bol ca să puteți pune pasta de trufă. Nu toate, e foarte puternică. Foarte puternică. Este un pic cam moale. Nu, e cam moale. Mai puteți să adăugăm. Gustați prima oară trufele și pe urmă adăugați ca să nu fie prea mult. Dacă vii prea vârtoasă, adăugați un pic. Nu, adăugați un pic de unt și vă va ajuta să o modelați mai ușor. Aia mă refeream. Nu că nu e bună mămăliga. Adică să o modelați mai ușor. Da. Da. Spală asta, te rog. După ce reușiți să vă faceți, da? În același... Da. În același... După dorință. Dar trebuie să vedeți că e foarte puternică. E foarte aromată. Eu v-am pus acolo ca să nu... Eu v-am pus să nu fie un pic, dar... Da, și băgați-o repede. Băgați-o repede ca să putem trece mai departe. Ce să fie? Aveți, cum nu aveți? Dacă nu este, dă-o de aici la domn. Poftiți! Să vă mulțumim pentru vizionare.
Adrian, mai este un unt acolo pe undeva? Se primește? Se primește la fiecare? Ia aici, deci este. Următoarea, în straturi. A, păi da, dar și în bolul care s-au mutat, ia uitați, spălați-l ăla. Aha, și ca să aici. Puteți aici, aha, da. Vă mutați mămăliga acolo, dacă vedeți că începe să se întărească prea tare, mai cereți un pic de unt. Domnule, și... acum așa. Da, trebuie să te un pic am molicică, să nu vi se ducă. Mai lăsați, da. Să mai coagulez un pic. Da, da, să nu vă frigă, că ați luat-o direct de pe foc. Și acolo îi ajunge. Tot așa ați putea să puneți într-un bol, da, sau ce aveți. Da, ca să puteți pune în oală, pe urmă, mămăliga în straturi. Ce? Ce să nu trească? Curpătorul? Da. Păi du-l, dar îl aduci înapoi. Ai găsat brânza de burduf? Da. Gustă deasupra. Da, da. Asta e deasupra. Brânza de burduf. Cum să nu le-am spus? Păi nu le-am spus. De oi fermentată. Și brânză de vacă, de care... Thank you.
Mi-am adus și cojocul și trestuța și tot. Da. Am fost la Ingeruș, acolo ciberșile astea mari, adică ciberca și om cu brânză de burduf. Și e genial. Adică ciberșile astea șampinion, dar mai mari. Adică când noi facem la grătar. Fac la grătar, dar nu e partea asta cu brânză de asta de burduf. Ce să pățesc? Îmi vreau ăla înapoi, să pot să mă apuc de, de saramură. Deci am băgat la locutor. Pala asta. Mi se primește? Da. Vedeți? Faceți mai repede. Dacă dumneavoastră faceți asta, celălalt faceți mămăligă în straturi. Un rând de mămăligă, brânză, puneți afumăturile, mămăligă deasupra. Normal ar fi să se umple vasul care îl folosim. Că este un vas de termorezistent, că este mai înalt sau că este gen o ulcică, ea se umplă undeva la 75% din ăsta. Deasupra se pune restul de brânzică care vă rămâne și în restaurante mai nou se face o gaură în mijloc și se sparge și un ou. Pentru mai, mult, mai multă proteină decât este deja înăuntru. Da. De obicei, la noi nu se puneau ouă, dar în restaurante astăzi spun că se face gaură cu lingura și se pune un ou și se bagă la cuptor. Dar să nu punem tot preparatul dumneavoastră la cuptor, pentru că suntem mult, vă rog să nu puneți ouă. Ca să direct să o putem mânca. Mămăliga este gata, brânza este așa și nu mai dăm noi la rolă. Eu v-am spus că se dă la rolă, dar vă lăsați. Pentru că nu avem nici loc și să nu punem gen castronașele astea la cuptor care poate nu rezistă. Cei care au oală, înțelegeți. Oală trebuie la fundul oale să pune grăsele. Uscate mămăligă. Sau dacă, da? Sau dacă va rămas un pic de untură, de aia ziceam, de acolo, puteți pune. Sau aveți ulei ca să se iei mai ușor. Asta ziceam, faceți mămăliga în straturi, alternând mămăligă, brânză, afumăturile, din nou iarăși mămăligă, cât mămăligă aveți sau cât vreți să faceți. Ultimul strat deasupra va fi brânză, ca să, să se gratineze cum ar veni. Dar noi nu o să punem la cuptor, pentru că nu o să putem pune astea să nu le stricăm. Preparatul în sine este gata comestibil. Dar noi am vrut să punem aici și să o răsturnăm ca cum vreți. Și o să arate frumos. Punem brânza la fund. Da, da, puneți brânzica la fund ca să rămână. Exact, exact. Exact. Puteți să... Da. Puteți să întoarceți sau să puneți? De crăticioară, da, o să mai avem nevoie mai încolo. Pentru că va trebui să facem din nou o fierbere la preparate. Dar am înțeles că sunt farfurii. Deja la preparatele astea, la ante, normal ar trebui să vă dea farfurii. Puneți așa cum a zis doamna și pe urmă puteți să o întoarceți invers. Știți ce vreau să zic? O faceți în straturi și pe urmă o întoarceți. Chiar dacă vă ajută ca să se vadă straturile mai bine, că o să avem nevoie de oale încă în continuare la următoarele preparate, o faceți așa, o presați bine și eu deja am să o rog să ne dea farfurii pentru dumneavoastră ca să puteți
să le întoarcem și să ne putem folosi în continuare de bază. Unde? Păi ce le țin mie, că v-am spus, sau la Andrian. Mai este unul încă. Dar îl țin la frigider să nu se focasă. Poftiți. Da? Da. Mă aleg după ce e brânză, după ce mă aleg cârnațul, mă aleg. Cârnaț, da. Și deasupra să fie, asta cum zice, brânză. Brânzică, deasupra. Și desubt și deasupra? Nu, de desubt mă aleg, că trebuie să țin. Unde? Stratul din mă aleg. Un strat de mă aleg. Pe urmă, puneți afumăturile cu brânzică. Pe urmă din nou mămăligă și pe urmă continuăm iar același lucru. Dacă ne-a mai rămas brânză, mai adăugăm. Dacă mai a rămas de-asta... Mădușcă, mi-a spus, brânză este fericită. Da. Ungem colegă de unt, nu? Puteți să ungeți cu unt, sau dacă să vă fie mai ușor pe urmă ca să se vadă în straturi, o să cer acum la Lina farfurii, că deja dumneavoastră trebuie să aveți farfurile, că o să avem nevoie de... Da? Puteți să o întoarceți invers. Da, da, da. Puneți atunci brânza de desubt, ca și cum am zis că o gratinăm, sau eu am să vă ajut cu gratinarea la fiecare în parte. Nu, puneți în stă, exact. Da, da, eu am să vă dau arzător. Câte are? Da, vă rog. Un selfie? Cum să stai? Hai, între că să fie. Aici. Da. Deci o spus că ai cășula și așa de lungă, dar corect că... Nu, am ales clopul de aici. Păi da, dar depinde... Eu cu clopul ăsta am fost la... Da, da. Cu ăsta, clop. Cu asta am fost la nuntă. Asta e clopul de la nuntă și el are vreo 45 de ani. Șeful meu e șeful meu, e din România. Da? Da, da, da. De la sfârșit o să merg și asta și o să... Mama, rup telefonul. Bun. Trebuie să nu mă apuc să fac și restul. Hop, mă scuz. Da, te rog. Pot că... Măi. Ne încadrăm în timp sau? Mai. Brânza de produs sau care e de desubt? Sau ăsta dulce? Puteți să o amestecați, nu are importanță. Eu doar am... Ce căutați? Unt? Ia uitați acolo la colegele din spate au fost. Pe partea stângă. Andrian. Care? Sarmalii alea. Nu. Eu fierb, aia fac compoziția acum. Ele o să se facă. Stai liniștit. Astea ardei s-o rușe, sigurăt. Le dai lor după ce termină. Dacă vrei, îmi curezi mie, îmi dai mie unul. Și am nevoie de acolo unul verde, pune aici. Unul verde, unul rosu și ardei iute de acolo. Roșii. Și roșii, da. Roșii toate la mine. Roșiile toate la mine. Trebuie. Și roșiile, da. Dar trebuie curățați, da? Trebuie curățați, stai că-ți... Da, știu ce vrei să faci. Acum ați
acum. Dă-i. Nu tu. Ia, dă-i. Păi... Păi nu, am crezut că vrei să filmezi. Da. A, am zis de-aia, am zis, acum pot să dai, că acum o să stau. Aia am vrut să spun. Nu că să te pun pe tine să cureți. Ni să tai. Da, voi mi-ați luat ciupercile la poză și... A. Și le-ați adus. Nu se aude? Da, se aude? Da, domnul Andreea nu se auzea, da? Ia uite-te la mămăliga mea, scoate de acolo cerul. Lasă aici, lasă aici. Asta e carne care faceți dumneavoastră. Că salamă nu se vinde în industrie. Nu, nu, nu. Salamă e acolo, e dincolo. Nu pare că e din industrie. Asta e din magazin. Hai să vedem care e din industrie. Nu, nu. Aici, aici. Nu le-o tăiam toate. Nu știu ce nu le-o tăiam toate. Asta e cărnatul meu. Stare bună. Cărnați vei tăpor. Da. Online. Salti. Ia, nici măcar. Nici măcar nu tăia craveanca. Asta-i craveanca. Dar de ce nu tăia tu? Da, nu știu. Păi, dar pe eu l-am dat la oameni să mănânce. Cei care au trăit cu asta și au bunici, da. Ăștia la stingere începe. Da, ai certificat CO de la Cosmos, dar nu știu ce. Dar de unde e porcul, dar de unde e ăla. Chestii de astea, nocturne. Viza primește? A fost ok? Farfurii aveți? Nu, nu, farfurii... Păi nu, farfurii de servit, ca să puteți întoarceți, că o să aveți nevoie. Da, la servire, vreți, dar deasupra ori deasupra. Deasupra ea, uitați cum e la mine. Nu vedeți? Da, dar noi dacă să întoarcem... Trebuie să puneți brânza de desubt. Și automat rămâne brânza deasupra. Hribi. Ciuperca albă îi zice aici, în limba rusă. Dar ei sunt hribi. Ajung și la 7-8 kg câte una. Astea sunt micuțe. Ce? Cred că le-ai dus acolo, la... Da, parcă da. Nu știu dacă, nu m-am uitat pe cutie, dar în România cresc foarte mult. Și aici în Moldova, dar trebuie să fie pădure de stejar, de far, și se găsesc în pădure. Ele sunt cele mai cărnoase ciuperci și cele mai apreciate peste tot.
în restaurante, mai ales cu specific, da, în restaurantele italienești din Chișinău, sunt foarte apreciate. Nu. Nu că nu avem unde să le servim. Dar dacă are oală doamna, nu, e bolul. O să se strece bolul respectiv. Dar trebuie, am înțeles că sunt farfurii de servire. Se poate... Plate. Cine a făcut asta să le întoarcă invers? Ai înțeles? Să le întoarcă invers ca să... Vi se primește la fiecare? Da. Eu am zis că să vă aducă farfurii ca să puteți să întoarceți invers. Putem să aranjăm alea, deja cred că se pot duce acolo la degustare sau nu știu unde v-ați dus și supele. Dacă vreți, eu am aparatul de flambat și... Putem să luăm ceva de piață prin depot? Da, vă rog. Ia uite, este și asta. Sunt și salate. Dacă vreți ceva de decor, gen salată, gen germen, sunt, vă rog să vă apropiați și să luați. Da, vă rog. Ce farfurii vă trebuie? Pentru aranjarea? Nu, să-ți poată pune ei, uitați, că n-au ce... Este pentru că noi spunem tot acolo, da, acolo. Pregătite și să mâncăm. Exact. Dar dacă pentru aranjarea, doamna Ecaterina vă dă farfurii, ea că e de, vedeți? Ok. Da, deci v-a adus farfurii, ok, da? Unde e? Ia ajută pe doamna ca să-mi facă treburile cu flambatul. Flambatul. Acum l-am avut în mână. Ajută să-și flambeze. Ce ai făcut? Dacă aveți o oală, se pune la cuptor pentru a se topi brânzica și ăsta. Dar dacă este bol de ăla, nu are niciun rost pentru că deja preparatul este gătit și nu mai trebuie să-l puneți la cuptor. Așa că... Nu-mi dați uleiul ăla un pic. Uleiul. A reușit toată lumea să își pună rulada la cuptor? Aia e cel mai important? Da?
Eu acolo între timp, fiți atenți un pic. Între timp, când dumneavoastră v-ați făcut acolo, am început să tau ceapă, usturoi și hribii. Hribii sunt ciuperca albă, da? Recunoscută în termeni din limba rusă. Aia am învățat și eu. Da? Vom face acum sarmalele cu păsat. Știe cine ce este păsatul? Mă bucur, mă bucur. Când am întrebat prima oară și am scris meniul, am zis că ce e aia, cu ce să mănâncă? Da? Sunt niște crupe mai mari din porumb. Nu, meiul e mai mic. Asta e un e porumbul mășcat. E măcinată crupe de porumb. Da, crupe de porumb. Vom face niște sarmale care la mine în zonă sunt foarte apreciate pe timpul postului în special. Că se mănâncă cu ciuperci, da? În interior, altă lume mai adaugă orez ca să fie mai consistent sau nu. Și eu ca să vă ajut ca să vă ajut mai mult și să putem face cât mai multe preparate. Hai și mie, luați telefonul meu, vă rog. Am prefiert varza, da? Aici o să fie 11. Ia bine. Da. Îmi place. Aici o să fie varză pentru fiecare, da? Și după ce o să fac compoziția. După ce fac compoziția. Da. După ce fac, n-aveți preparat? Îl luați unul. Andreea, n-amestec acolo să nu se... Haideți, am găsit un preparat. Ați găsit un preparat. Da, nu-i nimic. Nu-i nimic. Da. O să vă dau compoziția respectivă fiecăruia. Da. Și dumneavoastră doar să o umpleți. Unde e telefonul? Nu o să apucăm să facem tot așa. Mulțumesc. Așa. Deci eu am să fac compoziția asta, vă spuneam, și dumneavoastră o să vă luați de acolo câte o farfurie este pentru fiecare frunze și vă lăsați fantezia, că eu o să-mi lăs de asemenea din nou fantezia să fac o sarma care o să ziceți că nu-i sarma. Că eu știu că sarmăluța în Moldova se face mică, e o formă conică, da? Așa. La mine în Maramure să fac sarmalele să fie pentru oameni sănătoși, așa, mășcați, da? Dar astăzi am să o întorc încă altundeva, dar ne ținem de aceeași linie, aceeași compoziție, aceeași varză, doar prezentată altfel. Dumneavoastră vă lăsați fantezia și o le faceți cum vreți dumneavoastră. Da? În partea alaltă, dar trebuie să vi le cunoașteți. Da, o să facem, dar dacă avem vreme, vă grăbiți acasă? Dar noi trebuie să facem trebuie să facem preparatele, că dacă noi ieșim în asta, o să mă bateți. Ieșim, ieșim. Suntem harnici. Da. Da. Păi tăiați de acolo, de mai. Da, da. Vine. Tot vin cu așa. Hai mai aproape, mă. Așa. Acum ca să nu stăm, ascultați-mă un pic, că e timpul scurt. Faceți un pic de curat, ca până fac eu compoziția pentru sarmale. Aici, dacă, după cum vedeți, sunt pești.
cine este mai îndelenicit, al fileta, acolo sunt, este un pește pentru două persoane, da? Adică pentru fiecare echipă, asta mă refer. Luați câte un pește, el este deja curățat, îl mai spălăm, da? Este de când stă acolo. Și unul dintre dumneavoastră, sau amândoi, încercați pe o parte să-l filetați. Dacă nu, mă așteptați pe mine să vă arăt, dacă nu știți. Sau poate ați văzut altfel să se facă, nu zic că nu. Și unul rămâne pentru o parte și unul pentru alta. La persoane, mă refer la echipă. Dar nu ne oprim aici. Pentru că vom continua cu fileul astăzi, să vă faceți ca și când erați copile mici, o să-l împletiți în trei. Adică eu unul, asta vreau să fac astăzi. Pentru saramura de pește de astăzi, o să împletesc fileul ca să arate pentru o prezentare mai ieșită din comun. Da? Aici pe masă eu am scobitori care o să vă ajute să îi prindeți în capătul la cosițele, da? Deci așa vă rog să vă faceți curat, ca până să face compoziția pentru sarmale, noi să putem lucra cu altceva. Zi, te rog. Da, dacă faci curat acolo cu mama, formă, să vă luați cât un pește ca să-l... Da, păi am pus niște ulei, dar mai adaugă. Un pește întreg trebuie să-l luați de acolo. Să nu adaugi nimic altceva, că aici o să adăugăm... Nu, crupe. Păsatul care e acolo jos. Ceapă, usturoi și ciuperci. Aha. Asta sarmale? Pentru sarmale, da. Doar că sarmalele nu le vom fierbe. O să împărțesc asta la bun, exact, da? Ca să nu fierbe, mai da. Pierdem vremea, dumneavoastră doar o să o luați și o să... Pentru toți, e clar. Dacă trebuie ceva suplimentar, informații, da. Crupele de porumb se lasă în apă, da? Crupele de porumb se lasă în apă cu două degete deasupra crupelor, că le fac o culoare albă și scoate toate impuritățile. O facem chestia asta și le spălăm exact ca și pe un orez. Da? Eu l-am spălat ca și pe un orez. Da, el e un porumb mai mășcat. E doar porumb. Asta e crupa. Da? Doar că trebuie spălată. O spălăm, o lăsăm în apă și veți vedea că va face așa o chestie albă. Schimbăm apa până când apa va fi translucidă și deja el este curat. Între timp, pregătim compoziția. Da? Același lucru se poate face și acasă. Se adaugă, da, se adaugă, se pun roșii. Da? Exact, exact. Le puneți, dar eu am să termin acum compoziția acolo în oală ca să o putem și mânca. Varza eu am fiert-o ieri să fie mai moale și doar nu le mai fierbem, nu nimic, ca să putem mânca, că nu avem vreme să putem face atâtea preparate. Trebuie două ore să fiarbă, să dreagă, da? Stați că eu acum o să o aranjez și o să... Nu. Jumătate, da? Să iasă două bucăți. Două bucăți. Exact. Uite aici. Cu peștele, m-ați înțeles cu peștele, da? Dacă cumva cineva are nevoie de ajutor, doar ca să-l faceți în trei. Sau cum vreți dumneavoastră, eu în trei am să-l fac. Doar acum montez farfuria și o să vă arăt. Da, imediat. Să ce? Păi eu îți dau acolo și cealaltă compoziție.
Eu o să-ți dau acolo, trebuie să pui crupele și trebuie să adaugi apă. De-aia te-am întrebat dacă bulion mai avem. Da. În cantități care vi le-am spus. 10, 40, 50. Și nu o să aveți niciodată probleme. 10 grame făină, 40 de ulei, 50 de grame de apă. Și în o tigaie încinsă, acidată bine, se pune foarte dreaptă. Foarte dreaptă. Foarte dreaptă. Dar să facă linie așa. Acum, eu acum... Acum eu arăt ce facem cu peștele. Da, pentru că la noi așa se mănâncă cu ceapă lângă ceapă verde sau ceapă normală, da? Da, îmi trebuie acolo pentru gust. Pune crupele, pune bulion. Nu tot. Cât crezi că o să facă? Da? Păi cât suntem? Între 3, pe urmă, dacă le ajunge de 2, 3, 15, trebuie să fiarbă și asta să umflă. Atâta trebuie să o fierb până e ok. Acum pune apă peste ea, bulion, da? Ok, de să-mi iau peștele. Pune, ai pus pe astea deasupra ei? Da, bun. O să te rog... Câte un piper luați prima oară ca să ajungă la toată lumea și pe urmă vedem dacă... Unul roșu, unul verde sau nu importă? Verde nu cred că sunt atâția, dacă nu mă înșel. Aici s-ar de iuță, să aveți grijă, asta de te iau eu. Da, ulei cum vreau, mai trebuia să faci? Ulei? Pentru? Mama a rămas. Nu, vedem. Da, vi se primește, dar ei cred că erau curățați. Un pic mai trebuie, da? Îi curățați și îi filetați în două, da? Sunt mai multe metode de a fileta. Alții filetează pe burtă, alții filetează pe spate. Fiecare cum cred că a învățat sau cum i-a fost mai ușor. Și întreabă dacă cumva mai este, poate pe undeva din greșeală, o oală tot așa de mare. Da. Pește, o să vă rog pe urmă, după ce îi faceți, dacă îi faceți, dacă îi împletiți, dacă nu îi împletiți, dacă lăsați fileul cum vreți dumneavoastră, să-i, pe partea cu pielița, să-i prăjim un pic ca să aibă un pic de culoare. Da? După care, ca să nu avem probleme că este crud, că nu este crud, Andreea o să pregătească iarăși tăvi și o să punem hârtie de copt sau ce avem, sau aluminiu, și o
să se băgăm pe toți deodată la cuptor ca să fim siguri că se fac tot odată. Doar să vă puneți pe urmă ceva acolo să știe fiecare a cui peștile. Că da. Dacă m-ați auzit ce am zis, da? Nu. După ce îi filetați, da? Și îi aranjați, vă rog, pe urmă să-i prăjim un pic într-o tigaie. Pe partea cu pielița, ca să aibă o culoare marinie. După care Andrian o să pună, să băgăm la cuptor, ca să nu fie problemă că e crud, e necrud. Însă singura chestie e să vă puneți ceva să știți care a cui e peștele, da? Îl împletim așa cum ați spus, da? Dacă vreți, eu v-am spus ce vreau eu să fac. Dacă dumneata vrei să-l faci pătrățele și cubulețe, îl faci cum vrei. E farfuria dumitale cu care te duci acolo. Eu doar am zis că... Da, acum doar o secundă să-l filetez și vi-l dau. Care? Va fi pentru decor, pentru că eu o să fac chiar să fie mai ușor. O să fac eu sosul pentru toată lumea. O să vă spun ce pun în saramură și cum se face. Că vedeți că nu avem oale pentru toată lumea. Și dumneavoastră vă faceți și vă montați farfuria. Nu, eu acum mi-am dat cuțitul și aștept. Andrian, ai pus sare, piper aici? Nu, nu ai spus nimic. Era un pic de paprika pe undeva. Paprika? Da. Acum, stai că mi-am dat cuțitul. Mi-am dat cuțitul să... Păi tu poate o jumătate ta împletește-ți-o. Cine te-a oprit? Dar poate eu nu vreau o jumătate. Dar ce vrei? Asta o să fie pentru... Pentru sarmale. Și ai pus și ceapă, da? Da. Ție nu-ți place ceapă, da. Lasă-l să-ți placă, că nu o să simți. O să vezi. Mai tare, spuneți, acum gătim pești, l-ați filiat, l-ați luat. Da, păi da, s-a și făcut. Mai tare decât la cameră, nimic nu. Nu s-aude? Da. Acum, aici s-aude, aici e doar la valiera. Se cheamă... Da, da, da. Vi se primește? Da. Asta e bine. Ce? Asta, care e? Nu, asta. Andreea, vezi să nu se prindă acolo. Nu, eu îmi tau numai capul. Nu-i fac nimica. Îmi tăiat capul numai. Nu am făcut nimic. Ești gata? Thank you.
Sper că știm că oasele nu le aruncăm, facem un bulion de pește, un borș, da? Sau... Nu, am un băiețel. Să vede. Să aveți grijă la pieliță, numai să nu vă înțăpați, că e cam tare. Pe urmă, când o să-l servim, el o să se vadă frumos. Da? Acum eu vă aștept pe dumneavoastră ca să strângem tot împreună și pe urmă îi punem deodată la... Să vă las cobitor dacă vreți, dacă... Andrian, ai mai întrebat de o oală? Andrian, de încă o oală ai întrebat? Era aici. Și aici... Te rog aici, că aici o să se prindă de fund dacă... Aici ați mânuși. Vreți mânuși? A. Aici erau mânușile. A tău? A, pe tu te făl. Tu te împletește-l. Ai mult și spun. Între timp o să iei pe urmă dacă găsești un bol mai mare. Mai mare decât ăsta? Da, să cântărești pentru gomboț. După ce îți termin peștele, faci peștele. Da, e ok. E ok, e ok. Hai, termin ca să poți să... Să tu iară să o fără, da? Lasă, iar nevoie omul. Ia saltul. Sarmale cu păsat și hribi de pădure. Thank you.
Ascultați-mă un pic, la saramură, dacă tot lucrăm cu peștele, da? V-am spus adineaori că peștele se prăjește de obicei, mai ales la Dunăre, în sudul României. El se prăjește pe grill încins, da? Pe un grătar sau o placă pe care se pune sare. Automat sarea se va supraîncălzi și va fi mai puternică atingerea cu peștele și cu ăsta. Crab, știu că caras, orice poate să intre în compoziția unei saramuri. Pentru saramură, cum v-am spus pe urmă, legumele se făceau tot pe grill ca să fie un pic negre și când dacă ați scos de pe ardei, ar trebui lăsat un pic de culoare neagră pentru gust, ca să știm să lucreze cerebelul mic, că el au fost undeva la fum, la grătar. Într-o oală se pune, depinde de compoziție, se pune apă, roșiile zdrobite cât mai țărănește, să spunem, nu tocat, ci doar cu furculița. Nu, roșiile am spus că merg împreună cu ardeii, merg la grătar. Se pune înăuntru și ardei iute. De fapt, asta este contrastul unei saramuri bune, să fie iute, cu usturoi și cu miros de afumare. Da? Se pune roșiile înăuntru, se pun ardeii. De obicei se lasă în cantități mari sau se pot tăia mici, cu bulețe sau cum le pică la bucătari, la pescari, să fac chestia asta. Se aduce în clocot, se pune o mujdeie de usturoi făcut răzuit, da, sau la mână, fără ulei, fără alte compoziții. Se adaugă, cine dorește, lămâie sau oțet, ca să fie o compoziție mai bună. Se dă în clocot, se lasă și peștii pe urmă care i-am prăjit, se aruncă acolo cu focul stins ca să se infuzeze. Se pregătește o mămăligă tare, vârtoasă, lângă și se ia peștele de acolo și se pune compoziția de care vă spuneam și asta se numește saramură. Adică la fel ca și sărarea cărnurilor pentru afumare, se numește tehnica de saramurare. Adică de a sta undeva. Adică peștele nostru stă în sosul care l-am pregătit. Acum noi nu o să-l facem, să-l fierbem. Așa v-am spus că eu o să fac un sos, dumneavoastră o să-l gustați și o să vi-l adăugați la fiecare în farfurie lângă pește și lângă mămăliga prăjită care sperăm că se întărește. Eu acum mă duc să văd dacă e tare. Un pic. Reușim, dar e de ce și l-a băgat în frigider? Noi de ce să nu reușim? Gata? Să fii să-i prăjești. Da, îi sărați, îi piperați, tot ca să fie... Nu, îl prăjiți un pic în tigaie, pe partea cu pielița și după aia îl... A mai rămas undeva bulion? În afară de ăla care... Na, las. Nu. Nu, prin făină normală, dacă vreți. Un pic să facă doar crustă. Crustă? Da, crustă. Numai pe partea cu pielița. Ca pe urmă să-l întoarcem și să-l băgăm la cuptor. Cu grăsime. Cu grăsime, cu unt? Da, am zis să-l prăjiți. Pe o parte, pe partea cu pielița. Pe partea cu pielița. Și cu un pic de ulei sau cu unt? Aveți acolo ulei. Uitați, aveți aici ulei. Puneți un pic de ulei. Și luați, dacă vreți, de aici, de la colegă, am dat făină. Un pic de făină, da, un pic. Nu, făină albă. Făină albă. Aveți aici făina albă la colega dumneavoastră de aici, să luați. Îl dați un pic cu, îl tapetați cu făină
și îl prăjesc pe partea aia, după care îl punem în tigaie. Hai, Andrian. Bun, da, aici se spăl. De că am nevoie să fac saramura, nu de altă. Tu să stai aici, să prăjești și la noi. Eu un pic de pâine, tot așa, de la... Haide, prăjește și tu, ca să fii în rând cu ei. Fribele, fribele. Partea cu pielița. Dar numai cu pielița, făină. Nu, nu. Pe partea aia lantă nu puneți. Andrean, să n-au să mesteci aici, da? Să mesteci aici. Să nu... Ce mai vrei? Ce? Numai pe partea cu pielița. Să
carnea în sus, da? Nu cu pielița. Da, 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 pielița se rămână jos. Spune-i de ce îl prăjim. Merg tu și spune, se facă crustă ca să nu se lipească de tavă. Odată având crustă, nu o să se mai lipească de tavă. Tata, mai este pe nea pe aici? Sau s-a pus? Era pe undeva. Da. Așa se pare, era pe aici, dar nu știu. S-o trebuie? Nu, nu. Andrian, s-o trebuie? Shopping. Tava, Andrian, Andrian, dă-le tava, se poate pune pește. Să pui un pic de paprika pe nostru. Ai auzit? Să pui un pic de paprika să știi că ăla e peștele tău. Se primește? Aveți grijă doar când încercați să-l întoarce să nu se rupă. De-aia am zis că nu trebuie mult prăjit. Nu, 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 nu. Ăla îl băgați la cuptor, că dacă încercați prea mult să faceți așa, pe urmă o să se rupă.
Atunci mai vine la cuptor și cu spatula e mai ușor. Ăla e suficient. Pentru că deja se vede că e gătit până 75%. O punem prea mult la cătet. Nu, nu, nu. Cu pielea în jos și de-aia l-am și prăjit ca să mă înțelegeți. Când prăjești un pește și îl bagi la cuptor, el automat nu o să mai aibă tendința să se lipească de tavă la șocul termic. Acum cu făină puteți să luați altă tavă ca să vedeți. Olea nimic nu trebuie pe tavă, așa? Nu, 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 așa că... Dar asta mi l-ai oprit sau nu merge? Poftim? Asta e oprit sau nu merge? Nu, asta e oprit. L-ai oprit. Da, așa. Da, acum merge, da? Bine că acum o să pot duc. Nu, ca să știe că e peștele lui. Luați altă tavă, mai adă o tavă, că mai este, că mai, uitați. Mai este aici, mai este acolo, mai este acolo. Andreea, dar ce numere ăsta, bă? Ce numere ăla? Acum merge, acum am o... Gata, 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 merge, lasă. Vă așteptăm la sarmale. Mă pune aici un pic de apă, te rog, și mai învârte. Să pot să... Ha? Ce? Da, da, da. Acolo și amestecă dincolo un pic. Ia, totodată înapoi, totodată înapoi din gură. Ce? Peștiți la cuptor? Da. Da, da. În cultura sarmale și acum dincolo o să facem sosul pentru
Pentru pește, da? O să vă rog frumos să mergeți să vedeți în ce stare vă sunt ruladele, da? Pentru... Da, a început să se călească. Adăugăm roșii proaspete, da? Dar tăiate mai grosier, să zicem așa, mai mășcat. Tomate, ulei. Un pic de pastă de roșii și acum la sfârșit o să adăugăm aia de la început. Asta pe parcurs. Da, numai un pic, Andrian. O să adăugăm și un pic de apă, da? Și la el aici. Și acolo o să fac acum mușdeiul, da? Pur și simplu doar o să răzuiesc usturoi și lăsăm acolo să... Și un pic de lămâie o să punem. Mă scuzați. Sos de roșii, sare, piper și am folosit pentru plus de gust bulion ce ne-a rămas de la supă. Așteptăm să fie încă, da, aproape. Un pic de sare, ca să fim siguri că se face pastă. Sarea ajută foarte mult la dizolvarea lui. Și urmă el o să se facă mai păstos decât e. Cea mai bună modalitate de făcut e o lingură de lemn. Da. Are o reacție chimică, nu știu de ce. De când mă știu, toată lumea făcea într-o cană de ceai sau un mojar, dacă într-o cană de ceai, dar sigur cu să fie cu coada de la, dacă nu era prea mare lingura, cu coada de la. Da. Da. Cârnații care eu i-am lăsat, da, care am zis să vă lăsați fiecare, un pic de cârnaș și un pic de Kaiser. Pentru sarmale. A, pentru sarmale, ca să fie gustul mai e, da? Să fie gustul, adică eu am spus că îl facem și de post, dar se pot face aceeași Kaiser, același cârnaș, se poate tăia mărunt și se poate pune prăjit și pune în compoziția asta și pe urmă luăm o bucățică mică și punem în fiecare sarmal. Și automat îi dau un plus de safară. Dacă e post, nu mai adăugăm nimic. Dar văd că ne joacă feste, nu se pornește. Vă să știm ce e ceaun, așa e? Nu este oală ca să meargă mai repede. V-ați uitat? Vi s-au întărit ruladele? Cam moale puțin. Cam moale, dar eu v-am rugat, băgați-le în congelator. Păi nu, le-a spus în frigider. Congelatorul ăla mic. A, da? Ok, dacă ca să nu stăm, să nu stăm, da? Că imediat o să zic că nu facem... Nu, să-l scoatem afară vreau. Am nevoie de bolul ăsta ca cineva să mă ajute. Așa. Cine vrea să mă ajute pe mine, dar să văd unde este cântarul. Ca să facem compoziția la
la Gomboț. Ascultați-mă un pic, Gomboț. În timp ce, ascultați-mă doar o secundă, că pe urmă o să mă întrebați și nu m-ați auzit. Până să faci asta, Landa, haideți să facem și compoziția la Gomboț. Da? Noi așa îi spunem Gomboț. Va fi o compoziție din brânză de vaci dulce. Griș, dacă tot am lucrat toată ziua astăzi cu griș, am vrut să le combinăm toate. Zahăr. V-am pregătit la fiecare, o să vedeți în păhărel acolo, sunt prune, da? Marinate. O să le luăm, o să fac compoziția și de aici vă luați fiecare. Și o să puneți în interior o prună și le modelăm sub formă de bile, da? O să avem nevoie iarăși de apă, la fel ca și la găluște. E tot pe bază de griș, doar e un desert fiert pe bază de brânză. La noi în România se mai numește și este papanașul original, de fapt, este cel fiert. Pe urmă, în anii 80, au început să apară cei prăjiți cu praf de copt, da, cu scăfârlia deasupra lui, cu smântână și cu dulceață. Noi o să folosim exact același lucru, doar că va fi fiert. Și am luat o dulceață de coacăză, avem și smântână și vom da prin pesmeta aromatizată, care l-a făcut Andreea la început. E pur și simplu prăjit pesmetul în unt și la sfârșit adăugăm zahăr. Dacă dumneavoastră vreți acasă pentru plus de savoare, puteți să puneți scorțișoară. Dar o să punem în interior lămâie, zahăr, da? la compoziția să fie simplă și doar atât. La 500 de grame dumneavoastră ați văzut acolo. Am zis că să fac doar eu compoziția pentru că o să iasă foarte mult. O să iasă foarte mult. Și atunci o să facem o compoziție și vă faceți dumneavoastră. La 500 de grame eu puneam 150 de grame de griș. De-a nostru mășcat, da? Și atunci nu trebuie atât de mult. Dar o să pun un pic mai puțin, 130 de grame, că se va umfla din nou tare, da? Zahăr, zahăr vanilat, zest de la lămâie, facem compoziția și pe urmă așteptăm să se umfle, da? Și trebuie și un ou, da? Trebuie și ou. Ok? Nu se folosește nimic. Cum a să bat zahărul cu smântână? O să le duc și eu acolo toate farfuriile în partea aia altă, când o să fie. Acolo, vă uitați dumneavoastră să nu se prindă? Da, bun. Hai, Andrian. Câte 500 de grame, 500 de grame, 1,5 kg. Deschide astea, te rog. Pune-le aici. Da. Vreau să gust acolo aia. Un pic. A început să fiarbă aici? Da, să fiarbă. Eu am mișcat. Ați pus sare? Nu, acum am făcut. De-aia am vrut să pus. 2 ardei am pus. 2 ardei proaspeți și unul care era copt. La iute. Decojit. Și toți ardeii care eu vi-am dat acolo, ei, de fapt, ei s-ar pune în interior. Dar pentru un plus, uitați că și eu mi l-am lăsat acolo, pentru un plus de safari o să folosim. O să adaug mujdeiul spre sfârșit și dacă este pătrunjel încă tăiat undeva. Știu că au rămas undeva, că s-au tăiat în... O să punem un pic din fiecare și...
Acum, după ce se pune usturoiul aproape de sfârșit, acum ar trebui să înțelegeți că acum s-ar pune peștele în interior, să închide focul și să lasă acolo 10 minute să se întrepătrundă gusturile între ele. Să face, da, peștele copt. Aproximativ cum o facem la chestia cu marinat, tot așa o turnăm și o lăsăm ca să se aducă la gătire de la focul. Da. Da, și prinde gustul de, de miros, de fum, de... Impresia trebuie să fie de usturime, picant de la ăsta și prospețimea de la roșii și de la ardei. Lăsăm să fiarbă încă un pic. Acum ia o să pun zest. Zest, zest acolo din. Asta nu se mai trebuie așa. Ardeiul ăla o să-mi intrească mai încolo. Eu pun aici. Vezi că aici jos este zahăr vanilat undeva. Ia uite aici. Aici. Și socotește. Praf de copt au dus. Cutia aia. Da. Hai cântărește, te rog, aici 130, 130, 260, 400 de grame de griș. Griș? Da. Ia aici este. Spală-l. Lămâiile astea se pot storci acolo cine dorește în saramură, ca să fie mai bun. În saramură aia. Da, mai așa. Să sporți sucul, da? Da, da, da. Zahăr. Cum nu prinde așa tare asta? Ia, mă. Cum l-o strâns așa? Poate am deschis din partea asta. Da, are plastic, mă. A? Ciudat. Dai zahăr vanilat sau? Cred că o să mă ajutați dumneavoastră, că dumneavoastră aveți mânuși. Da. Acum și o să vă spun. Ca să nu-mi bag eu mâinile. Da, m-am uitat și eu. Mai las un minut, acolo este unul mai mare. O
O să o luați și o să amestecați foarte, foarte bine compoziția. Aici. Nu știu dacă o învârte. Putem să încercăm, da. Mai trebuie unul. Ați gustat? Ia bagă, vezi dacă merge la mixer ăla. Bolu, Bolu, unde te duci? Da, dar să-l bagi, să vezi dacă merge. E aproape gata. Da? Parcă un pic de sară mai merge și aici, da? Așa. Trebuie amestecat. Mă să dai încetă. Ce faci? Opa. Opa, opa. Încet. Cât un pic și după aia cu spatula și cu mâna, că nu învârte cum trebuie, n-ajunge. E bun. Nu știu unde este. Nu știu unde e. Nu mi-o cere că nu știu unde e. Aveți grijă să nu vă înghețe deja, că începe să prindă prea tare și să îngheață. Pătrunjelul, da. Acum, la sfârșit, gata. O să pun asta aici ca să... O să pun aici să se răcească mai repede. Deschide, te rog, pește acolo. Gata, se amestecă? Eu v-am spus că nu se amestecă. Haideți, că tot avem nevoie de ajutor. Nu se amestecă. Scoate-l afară. Stai. E prea mic. Da, doamna dânsa are mânuși, nu de alta, da. Să fim mai frumoși. Da. Hai te rog, Andrian, să-mi faci spuma. Acum, până așteptăm, am putea să vă luați ruladele. Eu am să folosesc rulada respectivă în două modalități. Una pentru sarmale, ca să nu sărim departe sarmale cu mămăligă, da? Și una pentru pește. Adică am să-mi tau trei rondele pentru pește și o fâșie lungă care o să-mi tau pentru sarmăluțe. Așa că puteți să vă pregătiți și dumneavoastră, să vă gândiți dacă vreți pentru o farfurie, pentru amândouă, să vă... Da? Se primește? Da, se primește, dar până trebuie și pasată înainte. Nu, asta e și... Asta e,
chestia, ca să se umfle grișul și pe urmă să vezi bucăți de brânză. Ca să fie și natural, că pe altfel pe urmă zice, a, păi tot a fost amestecat, e de undeva din magazin. Așa, cu mâna să... Acum și o să mă uit să văd cum... Nu, să vedem și ce gustare a ajuns zahărul. Eu de obicei când fac... Da, zahăr. Andrian, ia te rog într-un bol și fă ce ți-am zis, smântână. Să-mi puneți, vă rog, și mie o mânuță mică. Oho, nu, e mult, eu trei numai, cât pentru mine să fie trei, să pot să vă arăt și eu, că și eu pot să-i fac, da? Gata, ajunge. Da. Acum puteți să o împărțiți la fiecare în parte. Da, oricum ei va trebui să meargă în apă. Știți? Dați și mie prunele mele de acolo. Da, eu trec. Prunele, acolo este... Unde sunt prunele? Poate în partea aia la întâlnire. Erau tăiate, 12. Parcă, da? Parcă și cu darcă, da? Cât îți mântână, spun? Un pic de smântână, ca să-mi faci spumă numai, aia mă interesează pe mine. O cântăresc acum. Cu aproximație poate și mai mult, dar cu cât ele se vor umfla mai tare, da? Dar cam așa ar fi normală, cât o nucă. A, ajunge. Nu, măi, apă. Apă, ca să poți să faci numai spuma. Înțelegi? Cineva mi-a dat prunele astea să le dau înapoi. Păi. Ia uite ce mi-ai făcut. Puteți să folosiți în interior compot de caise, vișine în sucul propriu, orice, dulceață, majun care e consistență mai tare, să nu curgă, aia e. Să aibă o formă cât mai rotundă și pe urmă vom aștepta să fiarbă apa. Ele, când o să le punem în apă, prima tendință lor o să fie să pice la fund și pe urmă să se ridice. Când ajungă să se ridice la suprafața apei, atunci punem din nou capacul exact ca și la găluște. Nu le puteți deja, că el automat nu se întâmplă nimic. Nu. Și pe urmă le trecem prin
pezmetul ăla de care l-am arătat, o să vi-l dau la fiecare, că unul o să fiarbă mai repede, unul mai ăsta. Și pe urmă le servim cu înghețată. Avem acolo înghețată și dulceață de coacăze. Și smântână. O să fie servite cu smântână, dulceață de coacăză. Și pezmetul ăla. Îl tăvălim pe ei, direct din apă fierbinte, îi tăvălim în pezmet. Direct din apa fierbinte, cum fierbe, îi scoatem afară și tăvălim în pezmet. M-ai înțeles? De ce n-ai pus într-un pahar? Nu ți era mai ușor într-un pahar? Eu acum n-am o lică în care să fierbă. Unde? Unde, mă? Nu este. Ce, nu merge? În ce? Face măcar un pic de spumă. Ați rămas fără brânză? Ați făcut toată lumea sau nu are? Că dacă nu, să mai este acolo o jumătate de kil sau toată lumea a făcut și a rămas câte un pic? Nu. E dulce, nimic. Nu. Nu. Doar că să aveți iarăși grijă să nu facă mult timp ăsta, că în interior o să se întâmple exact ca și găluștele. Când vedeți, când o să fie gata, să vă ajutați unul pe altul să vă dați pezmetul. Direct fierbinți, îi strecurați și aruncați direct înăuntru. Da. Direct fierbinți în pezmetul cu zahăr și o să se facă maronie, așa, ca o nucă, da? Îi luați și pe urmă îi puneți deoparte și pe urmă rămânem la montarea farfuriei. Exact, exact. Ce văd? Ajunge un pic.
E bine. Luați-l. Las cu mâna. Pe tot cu mâna o să băgați mâna pe mine să le învârtiți. Gata? Aia iar nu sunt cinci acolo. Ce? Nu sunt cinci tigaie. Ia, te rog asta și să mi le prăjești. Acolo în tigaie, da. Da? Oh, era pentru pește lui. Nu a rămas nici o linguriță, nimic. Nu, no, am găsit. Thank you.
Am fiert-o eu în prealete. Am fiert-o, am pus-o la congelat ca să fiu sigur că... Da, păi acum... V-am spus, din aur, făină, ulei și apă. Și colorant. Colorant și sfeclă roșie. Da, da, da. Gata, nu mult, ajunge, ajunge, Andrean, ajunge. Peștele meu. Au început să se ridice sau cum ai spus? Doamnele. Acum nu mai ai spus? Este a noștri sărticat. Așa. Da, da. Nu, lăsați-i să fiarbă, să umflă bine. Mai da, da, luați compoziție și începeți, să putem termina tot. Dacă se ridică, când se ridică, e gata, da? Nu, nu, trebuie să-i lăsați. Înseamnă că e bine că se ridică. Da. Așa. Aici e prea tare, acu' e. Un pic mai încet, ca să nu... Ca să-i ajuta să se ridice, pur și simplu mesecat și vorbe o să se ridice. Dar numai nu tare. La foc, de-aia vă zic. E tare focul, mai încet. Mincea? Da, da, mai. La doi. Lăsați să fiarbă acolo în voie, să se umfle frumos. Între timp cât visă ăla, luați-vă compoziție și faceți sărmăluță, dacă vreți. Am spus, lunguiețe, mici. La mine asta, așa a fost viziunea. Astăzi...
Se primește? Care e a mea? Pune-l aici pe tavă. Da, te rog. Cum să le decorez? O să-ți dau, ia uite, smântână. Ele se servesc cu smântână și dulceață de coacăze. Și acolo un frigider. Dar de fiecare, ascultați-mă un pic, când faceți papanașii, ascultați-mă un pic, acolo este un tub de înghețată. Cum luați un pic de înghețată, îl puneți înapoi dacă nu-l folosiți, că e plombirul și știm toată lumea cum e plombirul, e plin cu apă și odată îl ții în mână și se evaporează, da? Nu, nu, dar tu l-ai fiert deja, l-ați fiert? E tot ok? L-ați gustat? L-ați gustat înăuntru? S-a fiert? Oh, bun. Luați-vă farfurie de decor și acum smântână, dulceață de coacă să vă dau și puteți să luați acolo o biluță de înghețată. Și dacă vrei decor de la mine, poți să iei decor și de la mine de aici. Roșu, verde, de care vrei. Ai grijă să nu se rupă. Este și galbenă, este de care vrei. Dacă vrea cineva decor, vă rog frumos să veniți să luați. E... de for cine dorește să pierde pe urmă, vă rog bine să faci. Luați, doar să... Atent. Dați la toată lumea. Nu, să rupe atâta, da, doar că... Da, vă rog. Compoziția e gata. Eu am prefiert varza ca să fie comestibilă. Baconul este, smântâna, se poate face, mămăliga e gata, se pot duce. Da, eu nu aveam vreme să facem și compoziție și să le punem la fiert, le trebuie vreo 2 ore jumate, 3 numai la sarmale. Așa am zis că să faceți și dumneavoastră sarmalele, le puneți cu un alt fel de gust și diferit. Ce? Da, da, da. Da, punem în sarmale, domn Vasilie? Da, puteți să puneți tot așa, lângă, bine, în interior. Bine. Tăiați mărunt, mărunt și puneți în interior. Asta nu e gata încă. Asta e aia mare, mare, dacă vrei, dar aia albastră nu trebuie. Să zic un pic să absorbă de acolo și...
Da, un pic prăjită, pe ceva plat ar trebui, a avea striații și... Sau dacă aveți o tigaie sub formă de grill, aia e și mai bine. Era parcă acolo un pic de pătrunjel pe undeva. Dar oala asta nu vrea să fiarbă deloc, da? Da, da, poftiți. Ce doriți? Un fier de apă la mine acolo. Așa, s-a umflat frumos. Puteți să începeți, după ce terminați cu asta, să vă montați și farfuria cu pește, cu... Sosul este gata? Nu sunt farfurii. Mai sunt farfurii, vor să-și monteze pești și... Nu? Nu pentru mine, pentru dânsii, că ei au cerut mai multe farfurii. Stai că mi-a picat decorațiunea. Noi asta l-am făcut acasă. L-am adus aici. Făină, ulei, pesmet. El se face făină, ulei și apă. 10 grame făină, 40 grame ulei și 50 grame apă. Și îl amestec și îl pui în tigaie și el începe să se evapore apă și se prăjește de fapt făina cu... Din gurița de asta mică, asta în plus. Aveți decoruri, luați și folosiți decoruri, frunzulițe, germeni, puneți lângă, cum vreți, eu aia am spus,
o să servesc cu smântână și dulceață de caucase și înghețată. Acum dumneavoastră, cum vreți, puneți, că tot dumneavoastră o să mâncați până la urmă, dacă o să vreți sau nu. N-aveți farfurie? Am înțeles că mi-au arătat că sunt pe jos. Nu mai au, Alina, nu mai au farfurii, pe ce să-și pună? Pe ce să-și pună ei? Vor să-și pună și n-au pe ce să-și pună mâncarea. Ba da, acum. Am câini, acolo unde afum. Așa e de frumos. Păi arată-i unde le-am pus, mă, aia te întreabă doamna. Acolo. Păi fă-ți că imediat va trebui să mănânci. Nu? Măcar atâta. Îți pare ok? Hmm? Îți pare ok? Da. Dar și lor. Germeni și de asta. Cine dorește germeni la decor? În ăștia? De ceapă? Ușăi? Să dau bolul mic. Zi, domnișoară Alina. Mai stai atât.
m-am tăiat-o în felie întreagă și pe urmă am prăjit-o. Aveți smântână acolo, deschisă? Se primește? Nu. Vreau câteva frunze de varză. Ia, aici. Îi fac cu mama câteva. Păi, măi băieți. Da. Stai acolo, o să o duc și eu tot acolo. Ce să-ți dau? Nu le vezi de ochi. Tot ok? V-a plăcut? Înghețată este acolo jos. Nu aveți farfurie? Emisiunea care privește la înghețată este înghețată sau la copac. 5 minute.
Acolo v-am spus doar că să o folosiți, să o puneți înapoi deodată că... Îmi spune s-a terminat timpul, luați mânele și când ei, la următorul ăsta aș mai face, să termine. Nu fi rău, măi. Îi știți dumneavoastră, da? Ia pune cu niște jos. Eu m-am gândit că aș vrea doamna Coralia. Eu cu incis plecare în teritoriu. Ana, te-ai pus și carne aici. Crânați? Da, era un pic. Închide ochii, spune că nu a fost nimic. Da, nu știu. Dar nu e cârnat. Spui ciupercă și spui că fă ciupercă. Poate eu să iau asta. Dar liniștit. Eu îmi fac acasă. Dar vedeți că mai rămas și aici, parte, sau acolo. Puteți să-l luați tot. Foarte greu o găsesc. Și atunci mi-aduc de acasă. Trei minute erau acum 5 minute. Ce căutați? Aici. Uitați aici. Aici. Dar nu cred că mai este... Nu cred că mai este verde. Roșu, galben. Asta la ce? Faci și aici? Da. Aici, aici. Mă scuzați. Thank you.
Eu vă rog frumos, ați terminat și te ducem în sală. Atât ar trebui, atât ar trebui. Ați văzut, ați văzut? Da, dar noi să nu vorbim. De acolo este. Lasă, văd cum sunt. Nu mă nu, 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 nu. Eu mai am acasă. Eu n-am găsit. Dacă sincer, n-am găsit. Și aici urma ceva fumătorul, lasă și pe asta. Cărnaț, cărbancă. Că dacă rămâne pe aici, o ia altcineva. Mas, colegi și concetățeni. Nu, o să o să mă lem. Păi eu zic că nu-i gunoi. Îmi caut bolurile mele ca să... Hop, mă scuzați. Am luat sfârșit. Am primit la sarmale. După cum se vede, a luat sfârșit cursul nostru de astăzi. A fost un masterclass constructiv. Am învățat și eu. Cred că lumea acum finizează ultimele aranjamente pentru platouri și vă așteptăm la degustare pe toată lumea. Și vă mulțumesc pentru oportunitate și să ne vedem sănătoși și voioși. Da? Mulțumesc!